Salut! Eu sunt Teodora și astăzi o să ne jucăm Roblox și jocul ăsta eu zic pentru că îmi place mie, mă joc de câte... M-am jucat, scuzați-mă, m-am jucat de... Ai de capul meu, ce am pierdut? Bă, dar e ușoară asta să dea naiba. Scuzați-mă dacă putesc. Un pic cam... Ce fain e. Na, pentru voi fac orice, să-mi scrieți în comentarii ce jocuri mă mai pot juca. Eu vreau să fac înghețată de casă și trebuie să vină mama mea. O să vă spun ingredientele. Sunt 350 de grame de iaurt, o jumătate de kil de căpșuni, de ce vreți voi înghețata, și miere cât vrei voi, dulce, să fie așa. Și după aia, fructele, căpșuni, ce alegeți voi, trebuie să le presați și scoate sâmburile. Poate la unul nu vă place. Au, ce-a murit. Și după aia puneți iaurtul, după aia mierea, amestecați și după aia îl puneți la frigider pentru 2 ore sau 3. Eu am căutat pe Jamiela, puteți să căutați și voi. Jamiela înghețată de casă. Mă uitam în jos, la bună, eu sunt o moartă. Ia. Pleacă blondino, trebuie să câștig movul. De-abia aștept să plec la mare pentru că eu plec la mare peste o lună și 12 zile. Nu, scuzați-mă, stai să stau aici. Vreau să vă spun că eu mai peste o lună, pe 7 parcă. Faină treabă, fraților. Pe 7 plec. Pe 7... scuzați-mă. Pe 8 trebuie să ajung și pe 7 dimineața. Nu-i spun seara, dar îi spun dimineața. Trebuie să plecăm 7 seara, ca să nu vă încurc, poate nu știți voi, dar trebuie să plec la Bulgar și trebuie să fac 8 ore cu mașina. Nu vă vine a crede. Deci că eu aștept să se schimbe. Jocul ăsta l-am găsit pe telefon, nu pe calculator. Tu vă gura mamii voastre de oameni! Au! Bă, e greu tare. Dacă ai putea să sar sus, dar nu mi-a dat încă. Au! Bă, durut! Și ce? Nu știu să mă joc alt joc, că mai... Dar tu vă gura mamii voastre. Stai să schimbe ăsta, că nu știu ce se vă... 14, 13, 12, 11, 10, 9, când sunt 3 secunde îmi plec de aici.
Încă mai încercați, proștilor. Ha, ha. Ușoai de capul meu, că la mine ușurel. Nu știam pe ce cale să o iau. Cum? Că plec de aici din jos. Nu-i corect. Mi-am plecat de aici, mă. Eu și așa o să fac cu mama mea înghețată. Eu vă urez succes dacă vrei să faceți și voi. Dar cum e? Aole, e mai greu. Mulțumesc, Dumnezeule, că vrei. Stai aici, fată. Na, se schimbă roșul al nostru. Trebuie să aștept. Mai am încă 1, 2, 3 nivele. Doamne ajută, Doamne. Doamne ajută să le trec, Doamne. Vai, ce la e greu acolo să se schimbe și el, Doamne. Ai de capul meu, trauma mea pe care o trăiesc de Dumnezeu, de o viață. Na, eu mă joc alt joc, îl joc pe ăsta, fratele meu. Deci, da, auci. Bă, trebuia să fiu eu la runda aia. Coach, să-ți mă dat. Nu, eu mă duc la... Ai, de cam mea cât s-a ales roșu, am belit-o. Câți bani am? 655, bun. Nu știu ce o să-mi iau. Tu vă să... Și acum trebuie să-l câștig. I-am dat eu o sabie. Cât are Cocos Cristina? Zero, tu vă gura mamei voastre. Mă, făcăleț, cine se ia de mine își primește moartea. Fot, Haide că am. Cine să fie dând? Scoateți arma! Au. Cine m-a luat că-l trântesc de feți? Bă! Reset!
Bă, vă dau un cuțit în cap de mureți, naibii. Mai degrabă am luat ceva mai ieftin. Să-mi voce. Eu vreau să-mi voce. No! Cât am dat pe porcăria asta care nu-i bună de nimica. La. Cum dracu mă omorât? Te omor, scot sabia, dar nu știu cum. Doamne ajută să-mi fac bani înapoi. Bă, nu vreau să stau cu rusul ăla. Nope, du-te acolo. Ia să-l vedem pe rus care stau pe lângă el. Conceret. Lăsați-mă pe mâini, întreg popa asta. Bă, tu, vă, gura mamei voastre înciordiți mie de la fântână. Unde-i fata cu cășulă? Bă, copiatoare, ce-o măr îți dau. I-am dat una și a revenit. Cocos Cristina. Zăro, tu vă gura voastră. Xbox. XX in box. Dacă nu-i nimeni cu Xbox-ul, vă dau un șut în fund. Adică mi-a scăpat scuțetele. Bă, mai degrabă mi-am costă. Bă, ăsta nu dă damage. Vreau să-mi iau pistola. Cât costă? Noi avem făcălezi, nu ce să spun. Bă, puteam să-mi iau ăsta. Dați-mi bani înapoi! Să ai doar 2 miliarde pe... Să ai 10.000 de dolari pe oră. Și ai pe an sau pe lună. Handicapați să te vai de cam. Stai, dă-te, fă, fă-ți morți, mă. Am ales varianta greșită. Mi-am luat un căcat de sabie. Siro. Na, bună, ce faceți? Bună viața! Ea de 200 nu mai există. Nu, puteam să-mi iau o armă, dar e o proastă. Să ai
Pleacă de aici. Cu laptele tău, cu tot. Ha, handicapată. Dați-i sabia! Am rupt-o! Am luat... Nu am luat. Nu am luat. Toți pe ea am fost. Frate, să înțelegi varianta bună, nu cea proastă. Noi mai jucăm varianta asta și gata, că nu mai pot. Suntem pistola chiar pe 700 pe care mi-l doresc eu și nu l-am. Fă-tu-ți făcălețul tău! Tu ești din echipa mea. Bă! Mă, ce fain e dacă îți dă viață pe care îl împușcam. Cât am luat? Mi-am primit toași în cap. Am omorât și-o unul. Bună! Cine dracu erai? Spaniolul vostru. M-a salutat. Bună, Cocos, Cristina. Cocos, băi. Dai. După el! Te-am bătut. Zero. Nu școală, plac de aici. Dacă alegi cineva în școală, e nebun la cap. Mai jucăm doar unde asta. Așa. Cum ba să alegi școală? Bine, să fiți deștepți, dar eu sunt deja am luat olimpiadă, că sunt doar clasa 3. Au, mi-a dat o artă în cap, nu s-o liniștit fratele meu. Nu mai dați. Tu văgheara voastră! Fuc. Am fost învinsă.
La revedere! Pa! Vă urez baftă! Dacă vreți și voi să faceți înghețată, puteți să intrați pe Jamila și puteți să alegeți înghețață. Pa!